Doi americani voluntari organizează acte de caritate la Ialoveni, susținuți de autoritățile locale. Ei au deschis în oraș o clinică expres care va oferi servicii gratuite locuitorilor. Oamenii vor fi consultați de un medic rezident și vor primi recomandări în prevenirea diferitor boli. Pe lângă crearea clinicii, voluntarii americani au donat mai multe aparate speciale persoanelor cu probleme locomotorii. Zeci de persoane au venit astăzi la noua clinică pentru ca să-și facă investigațiile necesare și pentru a afla ce probleme de sănătate au. Clinica este adaptată cu mai multe aparate performante. Oamenii își vor putea măsura tensiunea, temperatura, pulsul, greutatea corpului, dar și nivelul glucozei în sânge. Am venit să mă controlez, să văd că eu știu bolile mele destul de bine, dar am socotit pe ceva și mai bun, cunosc mai bine, mai tăt și mi-ar da o lecuire mai apreciată. Eu socot că e un lucru foarte bun. Și așa lucruri trebuie de făcut mai des, că am o societate bătrânii tare și bolnavi și nu se pot lecui de ajuns. Tensiune mare. Cred că asta nu-i bine. Rezultatul la 53 de ani, lucrând învățătoare la clasele primare. Cred că o leacă de nervi a fost. E un lucru foarte bun care să fie pentru eleveni, pentru baștinași, pentru oamenii care muncesc zi de zi. Și cred că vor putea gratis să vadă bolile, ca să știe ce se păstrează, cum se păstrează, ce medicamente să primească. E un lucru foarte bine venit, așa e, și e în folosul oamenilor. Poate cum să scoate la iveală dacă are ceva, suferă de ceva. Pacienții vor fi consultați de un medic rezident care s-a oferit să facă voluntariat. Pe lângă investigații, el le va oferi oamenilor și sfaturi despre cum ar trebui să ducă un mod sănătos de viață și la ce ar trebui să fie atenți atunci când au probleme de sănătate. Societatea noastră, într-adevăr, au nevoie de voluntari care să se implice nu doar ca să trateze persoanele post-apariții problemelor de sănătate, dar ca să prevenim. Aici, clinica aceasta este organizată mai mult pentru ca să ajutăm oamenii în educarea dispariției problemelor de sănătate, adică ceea ce lipsește în Republica Moldova, anume educarea oamenilor pentru ca să-și poată ține sănătatea în limitele normei. Pe lângă deschiderea noii clinici, astăzi cei doi tineri americani au făcut și donații pentru persoanele cu probleme locomotorii. Acest scaun va fi donat unei fetițe în vârstă de 9 ani, care în urma unui incident a rămas paralizată. Magdalena este o fetiță care învață în clasa a 3-a. Ea a rămas paralizată după ce a căzut de pe un gard în timp ce se juca și s-a lovit la spate. Până acum, copila a avut un cărucior cu rotile vechi și se deplasa foarte greu. Voi putea să merg la școală singur cu mama, dar voi merge singur cu scaun. Până acum ne-am deplasat cu căruciorul. Deja era și defectat, nu am avut bani pentru noi ce avem, investim în fetițe, în tratament, în masaj, în gimnastică. Pe lângă această donație, voluntarii au făcut fetei și o rampă la ușa de la intrare în casă. Prima dată când era mai sus, da, când m-am coborât mai jos, nu. Și cred că o să pot singură să mă urc și să mă dau jos. Voluntarii americani au donat și altor oameni cu probleme locomotorii mai multe utilaje speciale. Cu toții au fost mulțumiți de ajutorul necondiționat. Tatăl meu are amputat un picior și la moment e la spital. E ceva care trebuie, mai ales la un fără un picior. E un dispozitiv pentru a se mișca. Copilul de mic suferă de la 2 luni de sindromul Vest, apoi a trecut într-o epilepsie și asta l-a dus să facă un retard. Suntem încântați de ceea ce a făcut timp pentru noi, pentru motricitate, pentru deplasare. Este foarte util și este ceea ce am visat noi ca să putem și ieși la o plimbare. Unul dintre voluntari este Tim Balz, un inginer din SUA care a mai făcut câteva donații pentru oamenii din Moldova și anul trecut. I am currently a junior mechanical engineering student at Rose-Hulman Institute of Technology in Indiana. I've been working with wheelchairs quite a bit for the last 5 years. Everything from I have my name on a patent as an inventor of a wheelchair. I've worked with Stephen Hawking on a wheelchair for Intel. We only worked in Indiana
So we decided we want to go international, and we decided that it really didn't matter where someone was who was in need. We would try to help them. And so Moldova was because that was our first. Acest proiect face parte din campania Accesibil pentru toți, care a fost constituită datorită efortului mai multor asociații din SUA și Marea Britanie. Organizatorii și-au propus să aducă mobilitate copiilor din Republica Moldova și să integreze persoanele cu probleme speciale în societate.